Astăzi se împlinesc 6 ani de la cea mai mare tragedie din ultimii 30 de ani din România, incendiul de la Colectiv. Au fost 6 ani de suferință pentru 65 de familii care și-au pierdut copiii sau rudele în cumplitul incendiu și 6 ani în care nimeni nu a plătit pentru cele întâmplate. A fost o seară pe care supraviețuitorii nu o vor uita vreodată. Mulți poartă încă pe trup și în suflet cicatricile acelea. Vă avertizăm, urmează imagini cu puternic impact emoțional. Mulțumim foarte mult că ați venit alături de noi în această seară. A luat foc aici ceva. Asta nu era plan. Are cineva extintor? Trebuia să fie o seară de poveste pentru cei veniți la concertul trupei Goodbye to Gravity. Pentru 27 dintre ei a fost ultima seară din viața lor. Scânteia artificiilor folosite în club a aprins buretele aflat pe un stâlp al încăperii. Inițial a părut că totul face parte din spectacol. În numai câteva secunde, clădirea a devenit o mare de foc. Era ora 22:32. Un minut mai târziu, flăcările făceau ravagii. După aproximativ 10 minute, ajungeau și primele salvări. Deja înăuntru era carnagiu. Sunt imagini greu de privit chiar și după 6 ani. Victimele erau scoase pe bandă rulantă din infernul care devenise Clubul Colectiv. 27 de tineri au fost declarați decedați la fața locului. Noaptea de 30 spre 31 octombrie 2015, fosta hală Pionierul a devenit o uriașă morgă. Da, bine, bine, bine. Peste 150 de persoane au fost rănite. Infecțiile nosocomiale și imposibilitatea sistemului sanitar de a trata mari arși a făcut ca bilanțul tragediei să ajungă, în cele din urmă, la 65 de morți. O parte dintre victime au fost transferate la clinici din afara țării, printre acestea și Bogdan Moleșag. Doare totul destul de rău, dar durerea fizică trece și... Durerea fizică am învățat că te cuprinde atât de mult cât o lași să te cuprindă. Durerea fizică. Sufletească. Și sufletească devine mai surdă la un moment dat, dar nu pleacă niciodată. Astăzi, în fața clubului, au fost expuse fotografiile celor 65 de oameni care și-au pierdut viața în incendiu. Familiile acestora au venit din nou să aprindă o lumânare și să-și plângă morții. Președintele Klaus Iohannis a trimis și în acest an o coroană de flori. În cei 6 ani de la producerea tragediei, nimeni nu a plătit pentru ceea ce s-a întâmplat la Colectiv. În decembrie 2019, Tribunalul București a pronunțat primele condamnări. Cristian Popescu Piedone, fost primar al sectorului 4 și actual edil al sectorului 5, a primit 8 ani și 6 luni de închisoare cu executare. Patronii clubului, George Anastasescu, Costin Mincu și Paul Gancea, au fost condamnați la 11 ani și 8 luni de închisoare cu executare. Și patrona firmei de artificii, Daniela Niță, a primit 12 ani și 8 luni de închisoare. Aceasta a fost găsită moartă în luna august a acestui an. În total, 13 persoane au fost condamnate în acest dosar, însă niciuna dintre decizii nu este definitivă.